Bună dimineața și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi este o zi specială în familia noastră. Este ziua de naștere a Sofiei. Acum, de dimineață, voi merge să ridic tortul și pentru tot ce vom face în restul zilei, vă rugăm să fiți alături de noi. Pregătirile noastre continuă. Acum am venit la un magazin românesc de aici din Olanda pentru a cumpăra produse pentru grătar. Pentru a vedea produsele pe care o să le punem pe grătar, vă rugăm să stați aproape de noi. Dragilor, tortul este gata. Acum vom merge în casă pentru a face ultimele pregătiri. Dacă vă place cum a ieșit tortul, lăsați-ne în comentarii. Ce facem, Sofie? Punem astea pentru ziua mea. Punem astea pentru ziua ta? Punem baloanele și o să vedem ce o să iasă. O să ne gândim. O să ne gândim. Hai să vedem, să luăm. Ești bucuroasă că este ziua ta? Da, Aștepți invitații? da, cred. Crede? Aștepți și cadouri? Da, Cadouri multe? da. Bine, hai, dă-le un pup la abonat și zile să stea aproape aici să vadă tot ce facem noi astăzi. Ce faci, Sofie? Te pregătești? Da, Ai umflat? da. Câte baloane? Multe. Multe? La patru. Ai spart unul? Ups, ce ai făcut? Nimic? Ce mai ai acolo? Oh, dar mai ai aici de umflat. Ia uite. Și mi-arăți asta? Asta cum se folosește? Ia să văd. Asta de suflat. Asta de suflat. Cum se folosește? Asta. Ia să vedem. Oh! Ce puternică ești! Ești pregătită? Da. Pentru ziua ta? Ce trebuie să mai faci? Astea, ce zici? Mai avem de umflat, da, o să mai umflăm. Uite că mai avem. Și apoi trebuie să ne pregătim. Ce-și face Sofie la păr? Aș avea codițe din alea. Codițe și ce luăm pe noi? O rochiță? Dar o să vezi. Ia să vedem ce-ai pregătit aici. Balonul, 3. Câți ani faci? Trei. 3 ani! Bravo, Sofie! Uite, am organizat aici. Happy birthday! Bravo, Sofie! Ne pregătim, da? Da. Bine, continuăm. Ia, arată-ne. Spui pe cap și cum îi cântăm? Cum îi cântăm, Sofiei? Happy, happy, Bravo! salut, iar. Ia alta, ia alta. Și ce mai ai invitații mei? A, da, ai multe. Ia, cântă-ne. Până una alta, cum cântăm? Zi. Happy, happy, happy birthday! Happy, happy, happy birthday! Bravo, Sofie! Ia. Sofie, am terminat de aranjat baloanele. Da. Acum ce urmează? Urmează culosia. Urmează să ne pregătim, să ne îmbrăcăm, bine? Ți-ai pregătit acolo? Ți-ai pregătit rochița? Asta e rochita? Tricou? Hai să ne îmbrăcăm să vedem cum vine, vrei? Da. Bine, hai, ne pregătim, da? Ne îmbrăcăm și revenim cu Sofie. Da, te și piaptă. Hai, revenim. Și gata! Ia fă o piruetă, Sofie.
Wow, ce prințesă! Ești foarte frumoasă. Ia uite-te la mine. Wow, ce frumoasă ești! Dă-te mai în spate, așa să te văd. Ia întoarce-te. Ești foarte frumoasă. Dai un pupic? Cum v-am spus mai devreme, o să vă prezint ce am cumpărat la magazinul românesc. Am cumpărat niște pulpă de porc, am condimentat-o eu aici acasă. Un piept de pui la fel, l-am condimentat eu aici acasă. Și vestiții mici românești, am luat 2 caserole, pentru că sunt foarte gustoși și lumea adoră să-i mănânce. Cine îmi dă un pupic? Un pupic? Cine îmi dă un pupic? Niciuna. Nimeni, ia? Cine e acolo? Cine? Barbie? Bună? Bună, Rebecca? La mulți ani, la mulți ani! Hai că îl pun acolo pe masă? Dragilor, vreau să vă spunem că am avut o zi plină de activități. Am alergat dintr-o parte în alta, ne-am trezit foarte de dimineață, am mers, am luat tortul, am făcut cumpărături, am făcut grătarul. Am aflat baloane, ne-a ajutat. Și am pus atasuri. Și am așezat tot în casă frumos. Da, și a venit. Cine a venit la tine? Rebecca și Adriana și... Cine a venit? Au venit prietenii tăi la tine? Da. Bravo! Și tortul? Ne spui cum a fost tortul? Frumos. Cu ce a fost? Cu Barbie. Bravo! Ți-a plăcut? Da. Bine, le mulțumim oamenilor, da? Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Și vă așteptăm să ne urmăriți în continuare. Până data viitoare, vă pupăm! Dăm un pupic? Ia dă un pupic.